Salut! Astăzi vreau să cumpăr ad filtrul, așa cum primesc foarte multe reclame mici de 0,0005, 001. Deci când ieri mi-au venit vreo 700, alaltă ieri peste 1000. Deci nu am timpul disponibil să dau click la 700 de reclame. De asta am hotărât să cumpăr filtrul. Deci și să setez minimul la 0,05, așa. Adică să primesc de la 5 cenți în sus. Alegem metoda balanței. Așa, și achităm $10. Purchases history, nu apare nimic, de ce? Trebuia un refresh. La 105, așa. Știți bine ce este acest ad filtru, da? Pentru cei care nu știu, o să explic. Deci aici avem o opțiune de a upgrada cu 0,05 cenți dolari, adică cu 5 cenți, să upgradăm, să primim reclame care nu le-a dat click alți user sau din diferite motive nu au vrut și au apăsat butonul recycle și s-au reciclat. Deci aceste reclame merg pe rând până cineva dă click pe ele. Și deci ca să nu primim de 0,0005, adică cu 3 de 0 după virgulă, da, care sunt foarte mici și ne consumă bapul, deci mai bine dați $10 pentru acest filtru și stați cu capul liniștit. Și acest filtru este foarte bun, deci costă el 5 cenți, dar valoarea care se returnează, da, este de $1. Deci costul este 5 cenți și primiți înapoi $1, dar vizualizând reclame. Deci atâta. Vă mulțumesc pentru atenție.